Bună seara, porția de cunoaștere, mă bucur să vă văd din nou. Vă mulțumesc din suflet pentru prezența dumneavoastră și mai ales pentru interesul dumneavoastră pentru cunoaștere. Astăzi avem din nou un invitat de calitate, unde veți primi foarte multe informații utile. Înainte să începem, vreau să le mulțumesc celor fără de care porția de cunoaștere nu ar fi arătat în felul acesta. Și anume, Central Plaza Hotel, The Library Bar, Incisiv Construct, Realitatea Media, Ziar Piatra Neamț, City Neamț, OMV Piatra Neamț, Dream Designer by Luminița Dobrea, Web Mobile, Fiscal Service, librării de Bibliopolis, editura Darana, farmacia CSC, pensiunea Aris, Turn TV și le mulțumim pentru că sunt alături de noi la fiecare ediție, C&L Land, Cabinet Individual de Psihologie Oana Maria Sandovici, Magic FM, Mihaela Strugiu, artist plastic, care ne-a oferit și o lucrare deosebită pentru domnul Mihăiță Toma. Mulțumim, surpriză! Avon, compania Avon, care a oferit 3 premii pe care veți avea ocazia să le câștigați prin tombolă, a completat toată lumea cultura și pe care prin intrare, dacă nu, la final o să-i strângem pe toți. Zoom Optic, care oferă 2 consultații oftalmologice efectuate de medic specialist. Și, bineînțeles, le mulțumim celor care au completat formularele 230. Am anunțat și astăzi pe pagina evenimentului, domnul Mihăiță Toma ne-a mai oferit încă 7 cărți pentru tombolă, pe lângă cel pe care le anunțasem inițial. Și vreau să mulțumesc și firmei Agnes Itara pentru ne-a oferit 2 produse. Una am luat eu aici, argintă 30, da, PPM, și celălalt, ce este? Elixirul. Elixirul, da, aur cu argint. Am luat-o ca să o arăt. Mulțumesc. Domnul inginer Mihăiță Toma este terapeut holistic cu preocupări în zona medicinei naturiste și a spiritualității de peste 38 de ani. Este autor a 4 cărți pe care le găsiți la intrare: Apa, miracul vieții, Dezintoxicarea fizică și psihică, Sistemul imunitar, cheia sănătății și Vindecarea prin iubire și iertare. Are experiență în terapia holistică pe care o practică de peste 6 ani și a tratat peste 3000 de cazuri, unele dintre ele foarte grave. Consideră că orice boală sau dezechilibru poate fi rezolvat cu ajutorul divinității și cu implicarea directă a persoanei în cauză, care trebuie să facă neapărat schimbări majore în stilul de viață și în atitudinea față de sine, față de semeni și față de creație și de divinitate. Bună seara, mulțumim frumos pentru prezența dumneavoastră și pentru că ați acceptat invitația noastră. Eu vă mulțumesc că ați venit. Probabil câțiva ați mai fost în mai. Câțiva, nu? Puțin. A? Nimeni? Ați fost câțiva, da. Nu-i nimic. La următoarea sper să fie mai mulți, nu? Mai am o rugăminte și vă mulțumesc că vă dați telefoanele pe silențios, iar pe parcursul conferinței veți nota întrebările, iar după ce terminăm partea de expunere o să interacționăm. Dacă cineva vrea să pună și în timp ce vorbesc, este liber să îmi pună întrebare, că întrebări mă stimulează și nu-mi pierd firul, adică revenim acolo unde am rămas înainte de întrebare. Adică vreau să fie deschisă conferința și interactivă, un pic altfel decât ce se face în mod obișnuit. Am ținut acum, că sunt 10 zile, în 20 octombrie la Brașov, joi, o conferință unde a fost foarte mulți, 220-250 de participanți, organizată de o doamnă de la televiziunea locală Nova, și am avut acolo un domn pe post de Gică Contra. Deci m-a întrerupt de vreo 4 ori, 5 ori,
ca să spună că nicio apă, domne, nu este alcalină, cum se spune și cum se scrie, că a măsurat el cu hârtia de turnesol. Domnul era radiestezist, eu n-am nimic cu nimeni, cei care au preocupări și specializări în diferite domenii spirituale, însă dânsul avea o problemă cu câmpul, câmpul mental. Deci era numai pe mental și nu era deschis. Adică eu i-am povestit că am avut zeci de cazuri rezolvate, măsurați parametrii apei cu electronometru, adică cu un instrument de precizie, nu cu hârtia de turnesol, care măsoară și potențialul de oxidoreducere, de care m-a întrebat doamna Alice înainte de conferința al apei, nu numai pH-ul. Dânsul o ținea cu hârtia de turnesol. Până la urmă, participanții și-au dat seama, pentru că i-am spus, nu vă supărați, dumneavoastră sunteți unul singur, și eu am zeci de cazuri care sunt confirmări ale eficacității în terapie a apei Kangen, mai ales, care este o apă cu pH-ul, deci apa terapeutică. Kangen înseamnă izvorul vieții sau fântâna tinereții. Este dispozitivă, sunt japoneză. pH-ul 8,5-9,5 face multe, vreo 11-12 trepte de pH, inclusiv acid. Pentru frumusețe, pentru dezinfectare, 2,5, pH-ul 2,5 dezinfectează instrumentarul chirurgilor. Ce hexifarma? Dumneavoastră credeți că japonezii aia de proști au făcut asta? 30 de ani au experimentat după ce au făcut dispozitivele mari pentru spitale, policlinici, grădinițe și școli, 30 de ani le-a trebuit ca să facă dispozitive pentru familii. Pentru familii. Dar ei întâi s-au gândit la grupuri mari de oameni, la comunități. Înțelegeți? Mă rog, acolo este corectitudine, na, e altceva. Folosind această apă Kangen cu pH-ul de la 8,5 la 9,5, se fac 3-4 săptămâni cu 8,5, 3-4 cu 9, 3-4 cu 9,5, treptat, ca să nu violentăm, deci să nu fie șoc pentru organism. Ce se întâmplă? Se alcalinizează bioterenul, deci terenul intern, ajutăm la eliminarea toxinelor, alcalinizăm bioterenul. Agenții patogeni sau microbii, care sunt bacterii, virusuri, paraziți și ciuperci sau fungi, nu se mai pot dezvolta. Ăștia, adică agenții patogeni, se dezvoltă când avem toxine și acidoză în interiorul corpului fizic, al trupului fizic. Da? Ei, am avut cazuri de cancer, de diabet, de rinichi polichistici, mai multe, care nu se rezolvă, rinichii polichistici nu au rezolvare medicina alopată. Trebuia să moară de 10-15 ani pacienții respectivi. Afecțiuni ale ficatului, afecțiuni ale rinichilor, ast bronșic, sinuzită de 17 ani, sinuzite cronice și așa mai departe. Obezitate și obezitate. Rezolvate, între altele, și cu această apă terapeutică Kangen, care în afară de pH-ul ăsta are un potențial de oxidoreducere, POR sau ORP în engleză, între -250 mV până la -750. -800 este treapta cea mai de jos, cea mai puternică, iar acest indicator ne dă măsura în care apa respectivă distruge radicalii liberi. De-aia îi spune potențial de oxidoreducere. Distruge. Și radicalii liberi sunt o sursă principală de dezechilibru și de boli grave în organism. Tot ce v-am spus înainte, inclusiv poliartrită reumatoidă, lupus, psoriazis, o, câte cazuri de psoriazis rezolvate, incredibil, 40-60 de zile. Chinuiți, tiroidă,
probleme, nodul, trebuie operație. Vezică biliară, trebuie operație, pietre de 10 ani, aiurea, doar. S-a rezolvat în 2-3 luni. Cu condiția schimbărilor. Ce facem noi? Abordăm ființa acelui care vine la noi, pacient sau client. Acum eu sunt inginer, psiholog și terapeut. Nu prea am voie să spun pacient, că numai medicii au voie să spună că au pacienți. Dar mă mai scap și îmi cer iertare. Mă mai scap și spun și pacienți. Până la urmă, sunt semeni de-ai noștri care au nevoie de ajutor. Și de regulă la noi ajung cei care nu mai au rezolvare cu medicina alopată. De ce? Pentru că adevăratele cauze ale bolilor și dezechilibrelor lor sunt în corpurile superioare. Deci noi suntem o ființă spirituală într-o experiență în corp fizic. Și conform tuturor tradițiilor spirituale, există 7 corpuri principale. Nu o să intrăm în amănunte, că nu este cazul. Avem mai multe, 12 cel puțin, unii spun 22. 7 corpuri principale pe care le recunoaște toată lumea, începând cu fizic, eteric sau energetic, 1-3 cm care e de la fizic, care e matricea energetică pentru corpul fizic, emoțional, până la 15-20 de cm, mental, 30, cauzal, care face legătura între corpurile inferioare, fizic, eteric, emoțional, mental, și cele două corpuri spirituale superioare, deci câmpul cauzal, spiritualul 1, care se cheamă cristic sau budic, este al 6-lea, și al 7-lea, cam la un metru, este corpul atmic sau luminic. Acest câmp sau corp cauzal, care e la 40 de centimetri, ne face legătura cu câmpul cauzal universal, ceea ce realizează sistemul cu care lucrăm noi la cabinet, Core Energetics, recunoașterea coincidențelor, pe baza fotografiei pacientului, numele, data nașterii și locul, atât ne trebuie. Unii sunt șocați, zice, cum, numai pe baza fotografiei? Da. Calculează imediat vibrația, în special a acestui câmp cauzal, și are acces la câmpul cauzal universal, unde sunt toate informațiile despre toate ființele de pe pământ sub formă de imagini. Care este dovada? Cazurile de moarte clinică. Toți cei care au avut moarte clinică și s-au întors, durează 2-3 minute experiență. Avem prieteni care au trecut prin această experiență și așa povestesc. Își văd viața ca un film, deci în imagini, foarte rapid se derulează. Dar ce văd în filmul ăla? Abaterile de la legea iubirii, care este una din cele 3 mari legi divine. Legea unității, toate sunt una. Toți suntem interconectați în câmp. Să nu credeți că ceea ce gândiți, spuneți, faceți și simțiți dumneavoastră nu influențează pe cei din jur, la nivel de câmp. Pentru că tot ce am spus, gând, cuvânt, faptă și emoție, produce o vibrație. Și asta se înregistrează în câmp și influențăm pe cei din jur până la kilometri, sute, mii poate de kilometri. Câmpul ăsta este universal. Pentru că până la urmă totul este câmp, totul este vibrație. Deci legea unității, a doua e legea iubirii. Toate vin din iubire, se întorc în iubire, pentru că Dumnezeu este iubire. Și a treia, legea atracției sau a rezonanței. De ce spun toți înțelepții și ați auzit și dumneavoastră? Diversi specialiști, vindecători, oameni de spiritualitate, care spun aveți grijă ce gândiți și ce simțiți și ce faceți, că aia atrage spre dumneavoastră. De ce? Păi din cauza legii atracției sau a rezonanții. Atragem spre noi oameni și situații corespunzătoare cu vibrația pe care o producem. Gândim negativ, simțim emoții negative, o să povestim că emoții de fapt sunt energie
noi le percepem cu mintea și le împărțim în pozitive, negative, așa, asta atragem către noi și ne mirăm că suferim și că sunt probleme. Trebuie să-mi dai totuși microfonul, că văd că se usucă gura și n-am voie să... Mulțumesc. Da. Deci, legea unității, legea iubirii, legea atracției sau rezonanței. Foarte frumos sunt prezentate într-o carte a lui Jas Muhin, care este o mare maestră și pe care o socotim un învățător al nostru. Maestru interior este Iisus, care este fiul paradisiac al lui Dumnezeu Tatăl, Iisus fiind creatorul universului nostru local, adică al galaxiei noastre. Arhanghelul Metatron, care e un arhanghel înălțat, sunt 7 arhangeli înălțați, sunt la dreapta lui Dumnezeu, este creatorul luminii exterioare a galaxiei noastre și arhanghelul Uriel, creatorul luminii interioare a galaxiei noastre. Mihail, care este fiul de Dumnezeu, deci este foarte, foarte sus, acolo, la dreapta lui Dumnezeu, este, deci nu mai sunt pe scala făcută de Dionisie Areopagitul la nivelul 2 îngeri, arhangeli, tronuri stăpânii până la Serafim, Heruvim. Deci ei sunt, cei 7 sunt foarte sus, între care sunt Mihail, Rafael, Metatron, Gabriel, Uriel, Raziel și mai încă unul, uite că îmi scap acum. Ființele de lumină care sunt prezente în jurul pământului și în câmpuri. Deci noi putem avea acces și putem primi ajutor de la ființe de lumină care se află foarte sus pe nivelul creației, care este extraordinar de complex. Sunt cel puțin 30-40 de niveluri până la Dumnezeu Tatăl, deasupra este Dumnezeu nemanifestat. Dar putem primi ajutorul lor, de ce? Pentru că ei sunt ființe colective, adică au mii sau milioane de aspecte, milioane de aspecte, și atunci pot veni la toți cei care îi cheamă cu inima deschisă. Dacă rămâneți pe minte, pe mental, n-ați făcut nimic. Cheia este să ne folosim inima, deci să trecem pe inimă. Deci abordarea holistică a ființei înseamnă să ținem cont nu numai de corpul fizic, ci și de celelalte corpuri. Și dezintoxicarea începe cu dezintoxicarea corpului fizic, dar paralel trebuie să o facem și pe cea psihică. N-am găsit un termen mai bun pentru carte, de fapt toate titlurile mi s-au comunicat în vis, nu le-am ales cu mintea. Dar partea asta psihică cuprinde energeticul, emoționalul și mental. Toxinele sunt de natură fizică. Alimentație. Euri, nu vă mai spun, hormone, antibiotice, știți, majoritatea între dumneavoastră. Alimente nepotrivite cu tubul nostru digestiv, adică la ce mă refer? La carne. Deci noi suntem construiți pe un regim frugivor. Sunt lucruri demonstrate în laboratoare independente. Puteți să-mi spuneți unii dintre dumneavoastră, dom'le, sunt studii. Sigur că sunt studii plătite. De ce interesați? Așa cum sunt studii plătite și de companiile de telefonie mobilă, să spună că nu sunt periculoase telefoanele, aiurea. Cum să nu fie periculoase, produc și cancer. Acum 3 ani și ceva a fost o emisiune când mai dădeau pe doctor Oz, în care a dus pe cineva cu soția, care a spus, domnule, noi le-am aruncat, am făcut tumor la creier din cauza telefonelor mobile, vorbeam tot timpul și cu stânga și cu dreapta, apropo, numai cu stânga se vorbește, să știți, nu cu, să nu-l țineți la urechea dreaptă. Și dacă cumva bateria are o singură linie, nu mai vorbiți.
Trebuie să o puneți la încărcat, pentru că semnalul atunci trebuie să fie de 1000 de ori mai puternic ca să puteți vorbi. Vreau, apropo de telefonia mobilă, România și București e între singurele 5 țări din Europa în care se poate vorbi metrou. Pentru că intensitatea semnalului e de câteva zeci de ori mai mare decât la suprafață. Păi și aia e bine pentru cei care folosesc telefoanele metro? Aiure. Bineînțeles că nu e bine. Și pentru cei care folosesc metro înseamnă că este nociv. Sigur că da, da. Uite, dacă avem orgonit în buzunar, atunci avem protecție. Mi-ați ridicat la fileu mai repede. Deci dacă avem orgonitul ăsta care e numai 40 de lei față de torsărul care, unii ați auzit că îi se face reclamă deșanțată de 2 ani de zile torsărului, eu îl cunosc pe importator, Victor Jaro. Este un fizician român din Ucraina. 240 de euro. Și creează un câmp de protecție diametru 2,5 metri. Ăsta, care e din cupru, cristale și simboluri sacre și rășină epoxidică, creează un câmp de protecție diametru până la 16 metri. Ăsta are termen de valabilitate nelimitat și torsărul 8 ani. Pentru că e încărcat cu un dispozitiv la Kiev care îl face să creeze câmpul ăsta 2,5 metri, dar ăla nu rezistă mai mult de 8 ani. Eu am și eu de 4 ani, dar de când am dat de orgonite și uite, cu voia lui Dumnezeu, de o lună a reușit soția să facă cu pasiune și cu ajutor de la Mihaela Tristar, o să vă povestesc despre această ființă extraordinar de puternică, de înaltă și de dăruită, prietena noastră din 6 februarie, pe care am cunoscut-o, a confirmat că aceste orgonite sunt extrem de eficiente. Deci ăsta este personal, îl purtați în geantă, doamnele, dacă bărbații la pantaloni în buzunarul stâng, haină sau pantalon, da? Și doamnele dacă umblă în pantaloni, în buzunarul drept. Dar cel mai bine pentru doamne este în geantă. Sigur, cine vrea poate să-l poarte și ca medalion. Noi avem acolo și niște șnururi. Cine vrea să ia să-l poarte ca medalion, pentru că unele sunt atât de frumoase, extraordinare. Deci având așa ceva, limităm efectul câmpurilor trimise de antene. Eu mi-am lăsat telefonul special în cameră. Două treimi din antenele care sunt zise pentru GSM sunt pentru control mental. Nu sunt pentru GSM. Două treimi. Informație din sursă sigură. Nu vă dau aiurel, nici presupuneri. Deci nu vă dau decât informații certe, pentru că nu avem niciun interes să transmitem informații false sau nebenefice. Noi suntem 100% pe inimă de 2 ani și 2 luni, adică conectați continuu cu divinitatea. Avem cele 7 câmpuri echilibrate 100% și suntem pe scala conștiinței a doctorului David Hawkins la 699. Cine a citit vreo carte sau cartea mea Vindecarea prin iubire și iertare, aici am făcut o sinteză din putere versus forță a doctorului David Hawkins, care este un om ce a primit iluminarea la 38 de ani, acum are vreo 80, și este deasupra iluminării la mântuire, adică a rupt roata renașterilor, el nu trebuie să se mai reîntrupeze pe pământ. Medic psihiatru, care a făcut o scală a conștiinței și energiei cu zeci de milioane de calibrări prin kineziologie. Kineziologia se bazează pe faptul că sistemul muscular este condus de subconștientul colectiv sau de mintea universală. Și dacă se pune întrebare, deci se pune o întrebare la care răspunsul trebuie să fie da sau nu. Se apasă cu două degete de la mâna cealaltă. Dacă este da, mâna rămâne așa. Dacă răspunsul e nu, se duce în jos, da? Și a determinat această scală a conștiinței și energiei, care de fapt se referă la emoții și care ne descrie toată viața noastră, toată viața.
Tot o să vorbim de dezintoxicarea psihică și la corpul emoțional, nu? Dar uite că a venit momentul acum să vă spun. Jos! Cele mai de jos emoții, rușinea și vina. 20-30. La 75 e ura și la 100 e frica. Ce să cultivăm în societate? Ce să cultivăm în lume? Astea să cultiv. De ce? De ce credeți că să cultiv? Prin mass media, prin... Ce să... Asta este. Exact! Pentru control și manipulare. În momentul în care oamenii trăiesc cât mai des aceste emoții de frecvență joasă, fiecare emoție are o frecvență proprie, se raliază la câmpuri energoinformaționale foarte puternice. De ce? Păi că sunt trăite de miliarde de oameni emoțiile astea joase. Miliarde. De acolo se iese foarte greu. Ieși din ele. Cu practică spirituală serioasă, adică zilnică, cu credință și de foarte multe ori cu ajutor din exterior. Deci sunt oameni care nu pot ieși de acolo decât cu ajutor din exterior de la ființe mai puternice. De la 200 în sus, la 200 e curajul. Începe emoțiile pozitive. De acolo suntem oameni cu adevărat. Bunăvoința, neutralitatea. 350, acceptarea și iertarea. Iertarea este un instrument extraordinar de puternic pentru vindecare. Aveți acolo în spate la soția, m-a dus și niște CD-uri. Unul singur este copiat cu accept, evident că e la liber, la Laurențiu Lari. Celelalte sunt înregistrări făcute de noi. Evident, cu costuri, că nu poți să le faci fără. Și unul din ele are meditația iertării de sine și iertării celorlalți. M-am inspirat după Sara Kelly. În unele m-am inspirat după Jazz Mohin. Sigur, am mai adăugat, că suntem creativi. Toți suntem creativi. Suntem, de fapt, co-creatori cu Dumnezeu. Așa suntem făcuți. Sunt la niște prețuri modice. 10 lei, oricine poate să-și permită. Și nu trebuie să aibă exercițiu meditație. Pur și simplu le pune radio cu CD, combină sau laptop și le ascultați. O mai amintea razna, o aduceți înapoi la obiectul a ceea ce auziți acolo. Nu este meditație din yoga, unde da, trebuie concentrare, trebuie autocontrol, curățirea minții. Deci e mai complicat acolo, dar noi am făcut și vreo 20-25 de ani de yoga și știm ce înseamnă și ne-a folosit autocontrol. Pentru că scopurile sistemului yoga, că e un sistem de tehnici, sunt autoechilibrare, autocontrol și autocunoaștere. N-are nicio treabă cu religia, nici măcar nu are un sistem filozofic propriu. A preluat filozofia Samkhya, unul din cele patru sisteme filozofice indiene. Mai sus de iertare la 400 este rațiune. La 500 este iubirea. E, de aici de la 500 devine interesant. Iubirea care are forme. Dăruirea, compasiunea, iertarea, chiar dacă e mai jos, dar fără să practicăm iertarea și să tăiem stringurile cu cei care ne-au greșit și ne-au cauzat suferință. Iertarea, de fapt, începe cu noi înșine, am scris în toate cele trei cărți, cu excepția apei. Nu putem să urcăm la iubire la 500. La 540 este bucuria sau iubirea necondiționată. Și la 600 e pacea. De aici în sus sunt șanse, de aici în sus sunt sfinți. Între 700 și 1000 sunt diverse nivele de iluminare. Cu voia lui Dumnezeu, anul trecut am avut o evoluție mai accelerată după ce s-au strâns așa o mulțime de acumulări sau merite, cum le spune prietena noastră Mihaela Tristar. Și am ajuns în septembrie la 699. O unitate până la 700. La 700 e iluminare. Avem un an și două luni sau o lună, două. Când se va produce? Mă întreabă pacienții. Când vrea Dumnezeu. Nu putem forța nimic.
De ce? Păi dacă nu ne lăsăm în voia lui Dumnezeu, înseamnă că trecem pe minte, pe ego, pe mental. Și ce facem? Păi creăm blocaje și riscăm să facem greșeli. Și avem în jurul nostru exemple o mulțime. Între 700 și 1000 sunt diverse nivele de iluminare. Până o cunoaște pe prietena noastră Mihaela Tristar, în 6 februarie era la 900 pe scala conștiinței, deci foarte sus. Știam de Jazz Mohin că e la 990, care mulți dintre dumneavoastră știu, a trăit 19 ani cu Prana, este o mare maestră. De 5-6 ani este ambasadoarea păcii, nu mai promovează hrana sau modul de hrănire integral cu Prana, ci 50-50%, deci 50% cu Prana, energia universală, și 50% hrană vie naturală, adică vegan. Este acum în China, anul ăsta n-a mai venit, ne-a spus și anul trecut și acum 2 ani, că acolo este mult întuneric și nu o să mai vină în România, pentru că în România este foarte multă iubire. Suntem între, după cum a spus ea, între primele 3 țări din lume ca nivel de iubire. România, India și Brazilia. Bucurați-vă! Că o să vedeți ce se întâmplă și de ce se întâmplă lucrurile astea deosebite aici la noi în România. Unul din motivele principale e această iubire extraordinară care există în câmpurile noastre și în ADN-urile noastre. Și în ADN-uri. Care ADN în fiecare celulă. Și nu avem decât 100 de mii de miliarde, adică 100 trilioane de celule în corpul fizic. Da? Atât avem, care funcționează în regim de corelare infinită, adică simultan toate. Păi, ce înseamnă asta? Că suntem o ființă infinit de complexă și infinit de frumoasă. Infinit de complexă suntem. Am făcut cu Mihaela 10 cursuri în 4 luni, în 12 iunie când am terminat, al 10-lea era al 8-lea din ciclu Bucuria Vieții, s-a chemat Tronului Dumnezeu. Toate informațiile primite de la Metatron, Mihail și Melchisedec, nimic de la ea, deci tot un canal, este un canal, a ajuns la 990, acolo unde este Jazz Mohin. Probabil că mai sunt și alți români la nivelul ăsta, dar noi nu-i cunoaștem. Dintre cei pe care îi cunosc, nu este niciunul mai sus de 830. Noi putem să verificăm lucrul ăsta cu o tehnică învățată de la Jazz Mohin, tehnica pendulului cu corpul, dar pe care nu putem face sau nu pot face decât cei care au ajuns să aibă echilibrarea sau armonizarea celor 7 corpuri 100%. Dacă nu ai asta, rezultatele sunt false. Eu am o mulțime de prietene care au daruri ale Duhului Sfânt, adică clar vedere, clar cunoaștere, clar audiție, clar simțire, dar nu sunt echilibrate decât 80-85. Mihai, te rog frumos, am un pacient, uite, îl cheam așa, nu vrei să verifici la telefon, unde este? Bă, verific, sigur, cum să nu? Verific, nu? Dăm informația. Nu ținem nimic pentru noi. Jazz Mohin ne-a spus la fiecare seminar, am fost la 6, pentru că sunt de 7 ani în București, în 15 octombrie am făcut 7 ani. Nu țineți nimic pentru voi, împărtășiți tot ceea ce primiți și ce cunoaștere primiți în cursul practicilor spirituale, pentru că primim și asta e una din chei, practica spirituală. E, fiind așa de sus la 990, puterea și accesul ei în câmpul cauzal, acolo unde sunt toate informațiile despre toate ființele, este foarte sus, pentru că în acest câmp cauzal sunt milioane de subfrecvențe. Și eu am avut câteva zeci de cazuri nerezolvate de câțiva ani de zile, pentru că toți cei la care i-am trimis nu au reușit să găsească cauza profundă a problemelor respectivilor pacienți. Cu ajutorul Mihaela și a ființelor de lumină, evident,
au fost găsite, au primit și ajutor, majoritatea sunt rezolvate. Mai sunt câteva nerezolvate care au rămas pe mental. Că dacă nu te deschizi și faci, să-ți faci și tu partea ta, degeaba te ajută o asemenea ființă foarte înaltă și te curăță. Că nu se menține rezultatul acțiunii ei. Adică redevii vulnerabil și poți fi atacat din nou. Dar hai să povestim puțin despre dezintoxicarea fizică. N-am terminat cu sursele. Deci fizic, alimentație, ieuri, carne. Apropo, OMS-ul anul trecut în mai a recunoscut Organizația Mondială a Sănătății, da? Carnea de porc și de vită, surse principale toxine și de cancer. Nu trebuie să vă mai demonstrez, nu trebuie să vă mai citez niciun studiu pentru că a recunoscut Organizația Mondială a Sănătății. Punct! Ce să mai? În octombrie anul trecut a recunoscut și faptul că zahărul e un drog, creează acidoză și cancer. Punct! Al doilea punct. Nu discutăm de sare pentru că sarea în exces creează dezechilibru la nivel ionic, la nivel de celule. E o prostie aia iodată, deci n-are ce să caute iodul așa. Sarea grunjoasă a noastră și sarea de Himalaya și sarea marină. Dar neprelucrate, adică în starea în care sunt. Astea sunt cele care trebuie folosite. Nu e sarea atât de periculoasă cât sunt celelalte două de care v-am spus, la care pentru cancer se adaugă și laptele dulce, care e creator de acidoză pe care nu-l mai putem digera pentru că de la vârsta de 3 ani nu mai produce organismul nostru lactază, enzima care digeră lactoza și nu mai spunem că ce e în comerț nu mai e lapte. E un lichid. Deci laptele e vorba numai de ăla crud, luat de la vacă sau de la capră. Deci de ăla e vorba. Ce este în comerț este un lichid mort. Nu mai are nimic viu în el pentru că e pasteurizat. La 75, la UHT-ul la 110 sau cât, 120, la 42 de grade dispar toate enzimele și fermenții care sunt suportul vieții. Deci sunt niște lichide și le putem măsura cu pendulul, am și măsurat. Sunt moarte, stă pendulul pe loc sau au energie negativă, pendulul se învârtește invers, de la dreapta la stânga. Câmpul vieții este așa, de la stânga la dreapta. O să vă arăt la apă, să vedeți, cu pendulul, că asta convinge. Apa, deci alimentația, da? Apa. Apa de la chiuvetă este acidă, e cu clor, legea 436 sau 438, cum o cheamă, este foarte permisivă, permite la pH de la 6,5 și 7 e neutru. Și sângele nostru are 7,35, adică ușor alcalin. Păi ca să mențină organismul pH-ul 7,35 la sânge, face eforturi, având o mulțime de surse de acidoză, și fizice, și psihice, și radiații și electromagnetice și așa mai departe, și vibraționale. Și atunci ce face? Ia din elementele alcaline, calciu și magneziu, de unde le găsești? De unde? Păi din oase, din unghii, din mușchi, din nervi și așa mai departe. Nu? De unde le găsești? De asta e așa de important să bem o apă alcalină care cel mai la îndemâna noastră este dieta bazică pe care am dat-o în dezintoxicare și preluată de la Sanda Ștefan, care discipolul Valeriu Popa, 12 ani a stat pe lângă el și e prietena noastră, este și cartea ei acolo, care e publicată tot la editura Darana. Deci dieta bazică, în care e permis numai carnea de pește. Și apropo de cantitatea de pește, care, de carne care ar fi permisă sau de care ar avea nevoie corpul nostru fizic. Cât credeți că este? La o emisiune acum vreo 3-4 ani, profesorul Mencinicovski, pe care îl cunoaștem personal și este un om extraordinar, a fost eliberat acum câteva săptămâni condiționat, am înțeles. A fost obligat până la urmă să spună, era cu niște vedete, vreo 4-5. Da, domn profesor, totuși, dumneavoastră nu sunteți contra cărnii. Cât e 40 de grame pe săptămână?
Toată lumea le-a căzut față. Ce e 40 de grame? Vă dați seama, o cantitate infimă. Atât avem nevoie de carne. Sursă principală de toxine pentru intestinul gros. Și pentru ficata, în special pentru intestinul gros. Deci apa ar trebui să aibă pH-ul în jurul 8. M-a întrebat doamna Alice de alcaline, asta apa de la Sascut, care e izvor de adâncime. I-am cunoscut la un târg, măsurasem cu 2 ani înainte la Cluj, 8,88 are pH-ul. Dar din păcate am o informație de la o pacientă care are apă grea, concentrația apă grea sau deuteriu, este dublă, 300 de miligrame la litru, față de apă de la chiuvet. Adică îmi fac bine cu pH-ul, este curat așa, microbiologic și chimic în principal, dar uite, are deuteriu ăsta care produce îmbătrânire la nivel de celulă. Nu mai vorbesc, i-am spus și dânsei că Lazarev, care este un mare vindecător și terapeut rus, dar este numai la 670 pe scala conștiinței, deci nu este iluminat. Mihaela noastră, care vă povestesc, e la 990, a primit iluminarea cu 5 ani. Are daruri ale Duhului Sfânt, dar nu e iluminat, să nu le confundăm, că e o diferență foarte mare, foarte mare. Spune că foarte multe izvoare de adâncime aduc informația morții, drept pentru care avem rezerve. Ce recomandăm? Apa din izvoarele de munte, în zone cât mai puțin poluate, cea mai bună e din Bucovina, domnule. Deci zona aia. La poalele munții între Arău și Giumalău este un izvor pe care geniul austriac Victor Schauberger, extraordinar, geniu, vizionar, clar vedere, clar cunoaștere, etc., când era Bucovina în Imperiul Austro-Ungar, el a colindat toți munții și a zis acolo este izvorul cel mai pur și cu cea mai mare energie din toată Europa. Din toată Europa. Da. Carpatica, Dorna, Bucovina, ce să vă spun? Deci la conferințe pot să dau nume, n-am nicio reținere, la televiziune trebuie să te autocenzurezi că dă amendă ce ne au, dacă spui nume de firme, de produse și așa mai departe. Da, au mai puțin. Păi au mai puțin. Dar cât să-și permit să ia aparat de apă Kangen, care e de la 1600 de euro până la 4000 de euro. Sigur, se dă și în rate. Lucrăm și noi cu un băiat, că primul ne-a păcălit vreo 3 ani, am vreo 3 aparate până acum, inclusiv la cabinet, dar asta a fost nivelul lui. Ăsta al doilea are preocupări spirituale, dar a scăzut numărul de clienți. Oricum, deși sunt așa de scumpe, mi se pare cald, Oana. Putem să închidem? Sau m-am energizat eu și a crescut și vibrația sălii, a participanților. Acum ar fi să întrebăm în sală, spuneți-mi. Da. E cald, nu? Na, ok. Noi dacă 6 fără un sfert. Deci România e pe locul 5 în Europa la vânzări de aparate de apă Kangen. S-a trezit lumea, inclusiv cei cu bani, da? Deci am o pacientă, o grozavă, e prietena noastră deja, doamna Maria, 70 de ani. Și a schimbat viața la 70 de ani. Deci a ajuns la mine la un an după o conferință. A fost la o conferință și așa fac oamenii, amână. Amânarea este un semn de lene, ține de Sahasrara Chakra, de chakra coroane. Nu-i bine, domne, când am primit informația și am simțit că putem folosi mai mult din ce am primit la conferința asta, trebuie să acționăm cât mai repede, să nu lăsăm să treacă un an jumate, am avut mai multe. A venit în 18 ianuarie și a zis, eu am rinic polichistic de 15-20 de ani și trebuia să fac operații la fire de 10 ani, mă zăpăcesc. Doctorii nu știu de cât acasă, am două pietre așa. Da? A renunțat la o excursie în Sardinia și a retras banii. A mai suplimentat ceva la... Avea un credit, trebuia să-l termine, vreo 100 de euro mai avea.
Și și-a luat un aparat de 2000 de euro. JRI2 ăla care face până la porul la minus 250, da, pH-ul 8,5, 9,5. Nu vă spun ce schimbări a făcut doamna Maria în viața ei. A venit la aproape toate cursurile Mihaelei Tristar. Blogul Calea Aurie, să notați. Calea Aurie, blogspot.com. Unii s-ar putea să fi șocați de ce informații sunt acolo, dar să știți că asta e realitatea, pe care noi o verificăm cu pacienții, din păcate. Când 7 ani de zile fac în ianuarie, am avut din 3500 peste 1700 de pacienți, adică jumătate, cu atacuri energetice. De la magie până la atacuri ale civilizațiilor întunericului. Adică nu vorbim povești, vorbim din practică, iar aceste atacuri duc cancer, depresii majore, schizofrenie, bol de sistem endocrin de la tiroidă până jos la organele feminine, ficat, plămâni, ce să... E afectat tot organismul. Pentru că se perturbă toate corpurile spirituale și când e vorba de atacuri de la civilizațiile întunericului, ăștia atacă inclusiv pe ADN. Pe ADN se modifică ADN-ul. Adică nu sunt lucruri simple. Ce să găsească medicina alopată? Aiure, nimic. Ce să găsească? Păi vin oamenii, domnule, n-am găsit nimic și mă chinui. De 3 ani, de 5 ani, de 10 ani, de 15 ani. Păi uite, domnule, ce ai? Păi, domnule, păi nu ți-a spus, domnule, că nu au cu ce să determine. Na, asta este, nici nu se gândesc la așa ceva. Rarisime cazuri, profesori foarte în vârstă, care și cu credință în Dumnezeu, care îi trimit la preoți, de acolo e vorba numai de magie, dar sunt 4 categorii de atacuri. Deci apa ar trebui 1,5-2 litri pe zi, pură chimic microbiologic, cu pH-ul în jurul 8 sau peste 8, între 8 și 8,5 ar trebui să bem în mod obișnuit. În zona asta face filtrul românesc, multistadic. Face noi din ăsta, avem, din păcate că nu ne-am permis să luăm Kangen. Nu ne-am permis, asta este, financiar. Face pH-ul 8,2-8,4. Multistadic, am scris în Apa Miracolului Vieții despre el. A menținut prețul domnul Dorobanțu, inventatorul care e profesor la Institutul Fizică Atomică, 8 ani de zile, 470, de 2 luni a mai pus 20 de lei, 490 de lei. Deci, și cartușul ține un an jumate, 2, 4500 de litri. Cartușul de schimb ăla cu 4, are și un strat de argint și rășină și ceramică și cărbune, 4 straturi are. Însă, incomparabil cu ăla Kangen, care ce să mai face atâtea trepte pe pH și potențialul. Ăsta nu face potențialul de oxidoreducere. Nici o apă de pe piață nu are porul sub zero. Adică potențialul ăsta de oxidoreducere, dacă nu-i sub zero, nu distruge radicalii liberi. Tot ce este pe piață, inclusiv ce e la chiuvetă, are potențialul ăsta cu plus, ce e la apa de la chiuvetă plus 185, și astea plate de la plus 50 la plus 150. Adică ne aduc radical liberi în loc să-i combat. De-aia așa de bun dispozitivul ăsta japonez. Care, mă rog, sunt 5 acum, 5 variante și se dau în rate. Nu, la, dacă s-a dat avansul, în 3 zile să primește aparat. Deci e foarte serioasă firma și n-au avut probleme cu cei care au comandat. Deci doamna Maria și-a cumpărat aparat de apă Kangen, a trecut, i-a trebuit o lună și ceva de pregătire psihică la curățirea ficatului pe care am dat-o la pagina 40 în dezintoxicare și pe care vă recomand cu toată căldura, pentru că nu m-am apucat să scriu în ediția a doua până n-am făcut-o și eu. Deci am făcut 9 luni de zile, 9 luni,
Se face între 8 și 10 luni până dăm afară tot ce avem înficat. Între 3.000 și 7.000 de pietricele. Colesterol cu săruri biliare datorită alimentației cu carne. Eu sunt ovolacto-vegetarian de 9 ani jumate. Atunci aveam aproape 7 ani. 6 ani jumate, 7. Acum 3 ani jumate am făcut. Și sâmbăta trecută am făcut curățirea anuală. Deci după ce ai făcut cura asta 8-10 luni, după aceea faci o dată pe an. Deci sâmbăta și duminica trecută am făcut curățirea anuală. Am avut, nu știu, vreo 15 bob de in. Deci așa de mici ce să strângi într-un an dacă mănânci carne foarte puțin. Sunt ovo-lacto-vegetarian, am scris aici și despre posturi. Deci postul terapeutic cu sucuri și în special cu suc de morcov, care e pentru ficat, și suc de mere pentru rinichi, este recomandat tuturor. De la 1 la 42 de zile. O zi, 3 zile, poftim? Doamnă, sfecla roșie sunt rețetele, am dat și noi în carte, sunt rețetele Valeriu Popa în Arta Vindecării după Valeriu Popa, dar toți specialiștii spun să avem grijă că după câteva săptămâni sfecla roșie devine toxică, sucul. Deci trebuie pauză după câteva săptămâni. Da? Asta este. La sucul de morcov nu se pune problema asta. Se face o zi de post. Câte zile de post, atâtea zile de revenire cu dieta bazică. Asta e o condiție esențială. Nu se poate ține post dacă sunteți în stres. Adică ori aveți un serviciu foarte relaxat, ori vă luați vacanță, concediu. Sau în weekend. Păi, dacă vrem sănătate și curățire și dezintoxicare, dacă nu, asta este semnul iubirii de sine. Când o să vorbim despre puterea vindecarea iubirii, că sper să mai venim, nu? Domnul Gabi, dacă ne invitați și dacă există interes, atunci o să vedeți că tot ceea ce facem ține de prea puțină iubire de sine. Nu ne iubim suficient. E o cauză principală a bolilor, alături de ignoranță în privința propriei ființe, lăcomie și trufie. Prea puțină iubire de sine. Și mi-o găsește programul nostru în... La un moment dat sunt cauzele spirituale pentru 2220 de boli primite prin revelație de un doctor canadian, Malcolm Lincoln, pe care le-a folosit și Lise Bourbeau, poate unii dintre dumneavoastră au citit cărțile, a fost și în România, a ținut niște conferințe și curs, așa. 90% când avem timp la terapie, că nu pot la evaluare să ne uităm și acolo, la 90% din boli, cauza principală, spirituală, este prea puțină iubire de sine. La 90% din boli. Păi, ce înseamnă asta? Că e foarte important. Da? Și că avem lipsuri, nu? Aici, asta este. Deci, cum se face dezintoxicarea ficatului? Scurt, vă povestesc ca să vă stimulez să luați cartea, să citiți la pagina 40. Am făcut o sinteză de 9 pagini după cartea lui Andreas Moritz, un naturopat german cu zeci de mii de cazuri, 35 de ani. Cea mai bună metodă pe care am întâlnit-o de, fac în 8 noiembrie, 39 de ani de când sunt în domeniul ăsta. O fi ceva, nu? 77 de ziua mea, în anul 3 de facultate, am dat de prima carte de yoga. Ăla a fost începutul, după care am primit cărți despre posturi, Dr. Günther, Dr. Birger Benner, Dr. Gerson. Experimentat posturi. Eu am făcut numai până la 7 zile. Am prieteni care au făcut 42 de zile, cu 42 de revenire, ca să vadă ce se întâmplă. Păi, dom'le, dacă nu experimentăm, nu obținem cunoașterea adevărată. Deci cunoașterea se obține prin trei metode. 1. Livrescă, din cărți. Cărțile sunt instrumente de lucru, așa sunt și ale mele. La nivel mediu, ca să le poată folosi oricine.
Mulțumesc lui Dumnezeu că ne-a dat puterea asta să le facem. Nu dă nivel înalt, că atunci o ia omul, nu înțelege și o aruncă. O lasă acolo pe un raf și la revedere. 2. Mediată. Livrez că livr în franceză e carte, da? Mediată. De la profesori, învățători, duhovnici, maestri, înțelepți, ființi și așa mai departe. Aia e mediată, da? Sau ființe de lumină, uite cum e Mihaela Jasmuhin, Remera, care e mai jos, care am făcut 5 cursuri într-un an, un inițiat român, e la 830, Remer, dar nu pot să spun că suntem atâta de prieteni cum suntem cu Mihaela Tristar. Și cunoașterea obținută prin experiență directă. Adevărurile obținute prin experiență directă nu vi le pot lua nimeni. Pot să vină 1000 de oameni să vă spună că e altfel. Când dumneavoastră ați experimentat, ce să mai spună? Oricine ar fi. Știți exact ce ați trăit, ce s-a întâmplat, ce cunoaștere ați obținut.